Salutare tuturor! Astăzi vă voi prezenta o mașină luată de la Lidl, un BMW M8 GTE, scară 1:18, cu 74 de bucățele pe care o să le asamblăm în minutele următoare. Acest pachet mai vine inclus cu 5 baterii de 1,5 volți. Are și logo original BMW aici. Este cu telecomandă. Și ce să zic, să-i dăm drumul să-l desfacem. Mi-a atras atenția această mașină. Mi s-a părut foarte interesantă. O dăm deoparte sau îl punem chiar aici ca să stea așa cât de cât. Deci avem partea de caroserie. Aici bările, scaunele, cred că ceva din planșabor, volanul. În următorul pachet avem, cred că bările de protecție, ușile. Aici sunt geamurile, cred că oglinzi ceva. Telecomanda. Punem deoparte. Astea habar n-am ce sunt. Aici presupun că este motorașul. Nu știu sigur. Vedem. Aici sunt jantele mașinii. Aici sunt roțile. O să-mi dea ceva de furcă. Uitați, ăsta e motorul. Așa, ce mai avem aici? Cred că niște de-astea de prins. Aici e capacul de baterie. Aici niște cabluri. Cele 5 baterii. Aici presupun că stopul, nu știu, habar n-am. Și aici este mașina. Ok. Mașina aici. Să luăm un pic manualul. Și aici avem stickerele pe care le vom lipi la final. Cu toate logo-urile și toate firmele de pe mașină. Luăm cutia asta. O dăm deoparte. Așa. B26. Deci în prima asta. În asta. E de la B1 până la... Este că luăm noi o parte pe cum enervează. Așa. Așa. Și zic că trebuie să luăm B26, care presupun că e asta. Așa. Și cu scaunul, care este asta. Ok. Scaunul zice că trebuie asamblat. Să vedem că mașina e așa. El trebuie să vină cu spatele pe ăsta. Bă, scaunul e așa. Gata scaunul. L-am asamblat.
Băgăm o dată. Gata scaunul și asta trebuie băgată în 26, undeva în spatele scaunului, cu astea spre noi. Mai am, frate. Hai să îl împingem noi bine aici. Să nu rupem. Trebuie să intre ușor, dar nu știu ce morți mă se. B26. Deci cum vine conductea între ele aici. Hai că a intrat, trebuia să apăs mai tare. Mai cu tupeu. Gata, a intrat ăsta aici. Băgăm și scaunul. Hai că nici n-am de furcă cu ăsta. Ok. Dăm la pagina următoare. Și astea trebuie să asamblate cu ăsta în față. Deci ăsta băgat în ăsta. Ăsta la fel în spate băgat în ăsta. Și de aici venim la fel. Ok, am făcut cadrul pe care îl vom monta peste ăsta. Revine cumva așa. Să vedem noi cum vine el. Unde e în spate? Spatele să vină așa. Vine aici în jos. Acestea două vin în jos aici. Deci cam așa ceva. Asta aici, asta aici. Pe spate a intrat. Gata cadru. Ok. Care este ăsta? Așa. Planșa bord ăsta și mai ne trebuiesc B30. B30 care este ăsta. Din câte văd eu. Și B24, 23. B24, 23. Care este volanul odată. B23. Care încerc să scot ușor ca să nu avem surprize. Volanul cu GPS-ul ăsta sau ce e. Ok.
și mai trebuie. Deci prima oară se montează 32 în 30. Care vine... Ia să ne uităm noi bine aici. Deci el arată așa. Vine așa. Trebuie să vină așa. Planșa bord. După care intră, prima oară intră GPS-ul ăsta sau ce e, care intră sus aici. Hai să mă uit și eu bine la el ca să nu am vreo surpriză. Așa, și apoi volanul. Ok. Deci asta este planșa bord. În spate, aici, pe asta, cu fața spre așa. Hai să ne uităm noi că astea 3 trebuie să intre pe aici. Gata, am făcut și planșa bord. Acum zice că trebuie să luăm bara, poziția 28. Scoatem de aici. Ok, bara care intră în astea 3 cleme. Stați așa că nu e bine. Aici trebuie bara. E bara din spate. Așa ca să o văd eu mai bine. Asta că trebuie să intre astea cât de cât. A intrat bara. Ok. Acum trebuie bara față, care este A6. A6, unde este A6 ăla? A4, A9. Ia să ne uităm pe așa, de aici. Tăiem asta frumos. Și îi punem bara față, care este cu D42 și D41. D42, 41, D40, 42. De aici le luăm. D40, 42. Care sunt D40, 44. D40, 42, 41. Presupun că sunt astea. Ok? Pe care le montăm aici frumos. Odată. Și în partea asta tot așa frumos. Și celelalte. Ok. Și acum trebuie montată bara în față. Bara în față care are două... Câte clișe are? Două. Ok, și am montat și bara față. Sper că se vede. O să pun pe 1. 1 este
carcasa asta, cred. Dar nu scrie pe aia. Ăsta e 3, ăsta este 2 și 1 e ăsta. Deci mie mi-arată că s-ar pune aici în spate. Ia să vedem noi. Dă o camera mai jos să vadă. S-ar pune aici. Și unul vine cu ăsta spre dreapta. Trebuie să-l montez eu mai bine. Ok. Și unul vine cu ăsta spre stânga. Gata. Și vine așa. Aici în fața de la... Ok. Alea sunt montate. Să continuăm. Zice că trebuie să pun A4 pe D40. D40. D40 să află pe asta cu A4. A4 care e cealaltă, ok. Deci avem D40-ul ăsta cu ăsta. Deci, hai să scoatem noi frumos. Cât de cât așa. Era bun un clește din ăla, dar nu mai am eu. Parcă pe cutia asta arăta 8 ani plus. Nu știu ce să zic la 8 ani. Să asamblez tot ăsta. Poate cu ajutorul cuiva. Adică nu știu ce să zic. Asta am demontat-o, mai avem una. Dar sunt lipite, frate, nu... Ok, și asta a ieșit perfect. Acum trebuie să pun asta așa. Să montăm frumos. Gata, a intrat. Și pe față. Pe față văd că arată că intră astea două găurele astea aici. Că trebuie să le bag eu de la început. Dar o să încerc eu să le bag de acum. Dar nu merge. Scot eu, băgăm din nou. Gata, acum l-am băgat cum trebuie. Opa! Să nu fără, Gata. Așa, am făcut și pavilionul. Mai arată că trebuie puse pe ele B22 cu B25. B22. B22. Unde este B22? Uite-l aici. B22 cu B25, care este
Cum arată ăla? Unul ăla mai lung așa. A, uite-l aici. Că drăcie asta. Așa, și cu asta. Deci ăsta intră aici, în spate. Așa frumos. Și ar arăta că ăsta ar intra cumva sus. Ah, e ștergător ăsta. Dar acum nu știu dacă l-am luat eu pe cel bun. A, gata. Ceva în genul ăsta. Sper că se vede. I-am pus și ștergătorul. Acum mai avem B21 cu B20. A, uite astea din chestiile astea ca niște ceva. Așa. Unul pe stânga, unul pe dreapta. Unul aici. Ok. Și unul aici. Ok. Astea sunt montate. Apoi toată drăcia asta A4 ăsta. Asta să iau o cârpă. Dacă tot e finalizat, să ștergem noi frumos geamul. Și pe spate și pe față. Așa e frumos. Ok. Și acum ăsta tot trebuie băgat în 1. Care vine aici, prins în astea două. Și aici în spate, în astea. Gata. Cred că mai trebuie împinse. Așa că să vină el frumos. Așa e, să nu mai intra bine. Verificăm. Ok. I-am pus geamurile frumos. Așa. Mai departe. Trebuie băgat A5. A5 care e ăsta. Ups. Punem sus aici. Că vine așa. Ok. Aici vă costă cu un pic de luft. Gata. Trebuie împinse mai cu forță. Gata. Apoi B19, unde e ăla? Cred că sunt drăciile astea. Care astea se pun în lateral aici. Așa.
Pac, au intrat odată. Trebuie să stea. Gata și lateralele astea două. Ok. Acum B13, B14. Astea cred că sunt drăciile astea două. B12, B13 astea. Care să pun?